Scrâșnești dinții noaptea? Află ce este bruxismul. Bruxismul este scrâșnirea involuntară a dinților, adesea în timpul somnului. Ce poate cauza? Dureri de cap frecvente, dinți uzați și dinți tociți. Ca și metode de tratament ar fi purtarea unor gutiere pe timpul nopții, bineînțeles metode de relaxare, meditație și consult de specialitate pentru a afla care e cauza. Lasă în comentarii dacă și tu te confrunți cu această problemă. Sunt Georgiana Ciobanu, medic la Gea Dental Smile în Sibiu.